Măi, tată, mă, cât au stat mămăile astea la noi, m-au înnebunit. Cu ce te-au nebunit, mă? Cum ajungeam acasă de la școală? Nu asta. Mulțumesc. Mămăi. Amândouă sau mai mult mama au? Amândouă, mai mult mama au ridicat, dar amândouă, că o încuraja și pe mama și încerca și mama Mimi. Prima începea mama Eurica. Mulțumesc, Doamne, că n-am căzut de pe scaun. Mulțumesc, Iisuse Hristos, Fiul lui Dumnezeu, că n-am căzut de pe scaun. Ajută-mă, Doamne, să pot să termin rufele de călcat. Mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, că am reușit să calc toate hainele. Încetea mama Emil. Ajută-mă, Doamne, să pot să merg până la baie. Mulțumesc, Doamne, Fiul lui Dumnezeu, Iisuse Hristoase, că am reușit să mă duc la baie. Și tot așa până seara la 12. Mă, mai stupid. Ce părere ai dacă o să vadă mămăile acest filmuleț? Păi dacă nu arăți filmul ăsta la mămăi, nu o să aibă nicio părere. Nu, dar tu ce părere ai? Că eu o să le arăt filmulețul când o să vin aici. Treaba lor. Treaba lor. Și nu-ți plăcea când ziceau așa, mă, să rugau, știi? Da, mă, dar și la... Mulțumesc, Doamne, că n-am culcat furnica de pe jos. Era și ea un sufletel acolo, nu? Bine, să zic așa. Mulțumesc, Doamne, că l-am văzut în bază. Sunt prea evlavioase, nu? Exagerate? Da. S-a părut că sunt exagerate? Cine e mai exagerat? Nu mai Eurica. Da? De ce, mă? Da, e prima. Face crucile mai mari? Într-o seară, când ați fost voi plecați la Jet Bank, la București, mama Eurica mi-a dat timp de vreo 3 sferturi de oră, o oră, lecție, oră de religie. Cum se fac mutănile, câte trebuie să fac, ce trebuie să zic, când să le fac, deja... Auzi, da, eu cred că te ajută și la Jive mătănile. Cred că dacă ai fi făcut mai multe, mi-a făcut și de mult aveai rezultat. A făcut? Da? Poate? Nu-i scârțiau genunchii? Că ea zice că îi scârție genunchii și nu mai poate. Nu s-a auzit niciun scârțit? Nu, că le făcea foarte încet. Le făcea încet? Le dea buleadă? Sau le făcea corect? Le făcea corect. Da? Hai, tată, eu nu știu. Și 5. Bine. Pa. Noapte bună, pic. Mâine pleci la școală.